Na, na, ni, na, na, na. Cum se dă băiatul lui mama? David. Da, mami, da, încet. La el. Du-te-mă la el. Bă, nu mi zbia imediat așa din prima. Da, mami, așa, mami, încet. Încet, mămică, încet, așa, opa. Este singur? Eddie! Ia uite-l, mă, mâncați, ăla cade. Ține-te, băbă, ține. Uite cum se ține, David. David. Apăcica. Apăcica. Te-ai și murdărit, jegosule. Așa, mămică, așa se dă băiatul meu, na-na-ni. Asta murdărită asta cum arată? Se uită ăsta la tine. Ce-ți face, mămică? Așa, mami, ține-te, așa, mămică, așa. Muști are nas. Uite, tata. Așa, o vine lui mami, da, da, o vine.